Echipa de basket masculin SCM Universitatea Craiova își joacă șansa rămânerii în prima divizie până la capăt. Elevii lui Zeliko Zecevici au câștigat ambele partide de pe propriul teren cu formația Dinamo, 67-64 și 65-64 și sunt la 40 de minute de fericire. Partida decisivă se va desfășura duminică, 16 mai, în capitală. Jucătorii formației de basket masculin SCM Craiova au disputat sâmbătă și duminică două partide decisive pentru menținerea în divizia A. Plecat de la scorul general de 0-2, elevii lui Zeliko Zecevici erau obligați să le câștige pe ambele pentru a spera la salvarea de la retrogradare. Sâmbătă ei s-au impus cu 67-64, iar duminică seara la limită cu 65-64. În jocul de ieri, partida a fost de un rar dramatism nerecomandată cardiacilor. Acum avem în față 7 zile până la meciul decisiv, 7 zile în care să punem lucrurile la punct și pentru a-l recupera pe Basel, care trebuie să fie în plenitudinea formei. Atmosfera a fost extraordinară, incredibilă. Iubesc Craiova. În această seară am învins pentru suporteri, am avut parte de o atmosferă incredibilă și împreună am demonstrat de ce și cât de frumos este jocul de basket. Cred că toți suporterii sunt mulțumiți și fericiți pentru ceea ce am făcut în teren. Cea de-a doua victorie obținută duminică seara a fost una trăită la maxim de jucători, tehnicieni și fanii din sală. După joc, suporterii au rămas minute bune în tribune pentru a sărbători acest succes al Craiovei sportive. Când vor veni banii de